Bună, dragii mei! Numele meu este Cerasela, iar astăzi voi fi gazda voastră. Astăzi vreau să vă vorbesc despre reconectarea cu obiectivele voastre. În fiecare zi auzim că oamenii își descoperă pasiunile pentru lucrurile care sunt importante pentru ei. Lucruri ca aprecierea timpului pe care îl au pentru a se bucura de compania familiei și a celor dragi. Sau alegerea unei cărți care nu au avut ocazia să o citească până acum. Unii chiar îndrăznesc să-și imagineze unde ar fi putut fi astăzi, dacă ar fi îndrăznit să meargă înainte. Știu că partea cea mai grea este să credem în noi și să mergem mai departe. Dar stabilirea unui obiectiv este fundamentală pentru atingerea acestuia, indiferent cât este de mic. Stabilirea unui obiectiv este începutul călătoriei, care poate deveni realitate. Obiectivele ne fac inima să alerge repede și ne face să ne imaginăm pe noi înșine în cursă. Începerea proprietării afaceri te poate ajuta să-ți atingi visele și să-ți atingi potențialul tău de plin. De-ceul tău este forța care te conduce pentru a-ți îndeplini obiectivele. Poți să-ți descoperi de-ceul prin a-ți pune câteva întrebări simple. Câteva exemple ar fi: cât de important este obiectivul meu? Ce va însemna acesta pentru mine când îl voi atinge? Cum mă voi simți? Unde am să fiu? Sau cum voi celebra succesul meu? Trecerea la acțiune este cea mai grea parte, dar în același timp este captivant, pentru că este procesul de lucru al planului tău. De asemenea, înseamnă devotament pentru ceea ce vrei să devii. Planul tău trebuie să fie îmbucurător, care să te ridice la cel mai înalt nivel de succes. Gândește-te, de ce vei avea nevoie ca să te ajute să ajungi la destinația dorită? Poți începe prin a crea un panou al viselor sau să ai poze cu obiectivele tale pe telefon. Construiește o conexiune pozitivă cu cei care au obiective asemănătoare cu ale tale. Învață ceva nou în fiecare zi. Folosește-te de resursele care îți sunt puse la dispoziție în afacerea ta. Acum că îți știi obiectivul, îți sugerez să-l împarți în porțiuni mai mici și să celebrezi fiecare pas atins. Acești pași mici îi numim obiective pe termen scurt. Consideră că ai cei mai buni prieteni. Ele sunt acolo să te ghideze, să te sprijine și să te ajute pentru următorul pas în planul tău de acțiune. Orice ai face, nu te opri. În același timp, stai departe de negativitate. Evită să asculți limbaje negative și comportamente negative. Pune-ți căștile în urechi și ascultă muzică care îți dă energie și te ține focusat. Asigură-te că știi diferența dintre oamenii care vor să te protejeze și cei care vor să te oprească sau să te facă să amâni lucrurile importante. Când ești confuz, uită-te la pozele tale cu obiectivul de pe telefon sau sună pe cineva care te poate ajuta. Găsește un loc liniștit și așează-te pentru un minut. Imaginează-ți un moment în care dai deoparte tot ceea ce exprimă frică și frustrare și înlocuiește-le cu curaj, concentrare, acțiune și o viziune clară a ceea ce vrei. Întreabă-te unde vreau să fiu în următoarele 2 luni, începând de astăzi. Amintește-ți de ceul tău. Stai concentrat, fii bucuros și ia măsuri astăzi. Știu că poți să faci asta.